există doctorie să te scape de prostie. Prost de te-ai născut, mai frate, nu te vindeci până la moarte. Că e boală fără leac și de ea mulți oameni zac. Simion, salvatorul antisistem, a adus la aur copiii lui Adrian Năstase. George Simion, liderul aur care ani de zile s-a prezentat drept dușmanul sistemului corupt, tocmai a adus la conducerea partidului doi oameni crescuți politic în umbra lui Adrian Năstase, Petrișor Peiu și Dan Dungaciu. Dar cine sunt de fapt acești doi patrioți? Oameni cu istorii adânc înfipte în structurile de putere, colectori de sinecuri în companii de stat și gravitând constant în jurul firmelor de casă ale PSD. În plus, ambii sunt considerați piese cheie pe tabla de șah a mogulului media Maricel Păcuraru, fiind promovați intens pe televiziunile acestuia înainte de această mutare. Alegătorul aur, care a votat împotriva ciocoilor, se trezește astăzi că partidul i-a fost predat exact oamenilor sistemului pe care promitea să-l dărâme. George Simion nu a distrus sistemul, l-a redecorat și i-a dat cheile acelorași oameni care l-au construit.